În urmă cu aproximativ o lună de zile, ministrul delegat pe probleme de energie, Constantin Niță, s-a aflat la Petroșani, unde a declarat că sunt necesare investiții în minerit. El a mai precizat faptul că aceste investiții trebuie realizate din profitul Societății Naționale a Huilei, profit care la ora actuală este inexistent. Președintele Ligii Sindicatelor Miniere din Valea Jiului, Zoltan Lacataș, este de părere că demnitarul a greșit când a subliniat că investițiile trebuie realizate prin forțe proprii. Nu știu dacă domnul ministru a avut o idee bună în acest sens și a fost foarte bine informat, pentru că noi vorbim de reenergizări, modernizări de mult și nu avem resursa financiară pentru a putea avea și posibilitatea acordării unor credite bancare. Sigur că această companie, Complexul Energetic Hunedoara, trebuie să aibă posibilitatea de a face și credite bancare. Însă, nici într-un caz, dacă produci pierderi, nu poți să accesezi pe piața bancară bani pentru a putea face modernizări, retehnologizări. În momentul de față, Societatea Națională a Huilei înregistrează pierderi de 8 milioane de lei, nu profit. În astfel de condiții de investiții nici nu se poate pune problema.